Servus dragilor, mă bucur să ne reîntâlnim. Nici nu a venit bine toamna, că deja am trecut prin prima răceală. Sper că înțelegeți ce vorbesc, pentru că am glasul încă răgușit. Am petrecut un weekend în Apuseni și vreau să împărtășesc cu voi 10 locuri care merită vizitate dacă mergi să vizitezi Apuseni. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai. Îmi place să călătoresc și îmi place să împărtășesc cu voi din experiența acumulată. Cele 10 locații care vreau să le împărtășesc cu voi nu am reușit să le vedem pe toate într-un singur weekend, pentru că timpul este scurt ca să le poți rezolva pe toate. Dar acum 5 ani de zile am mai fost dat în zona respectivă și acum am luat ceea ce am făcut și am vizitat data asta și cu ce am vizitat data trecută și am făcut o listă cu 10 obiective care merită vizitate. Noi, ca să ajungem în Apuseni, am avut două variante. Una prin Alba, deci Sebeș, Alba, Abrud, Câmpeni, Albac, și să ne apropiem undeva în zona Arieșenului, să ne cazăm, și cea de-a doua să mergem pe autostradă până la Deva și să mergem prin Brad și să intrăm pe cealaltă parte dinspre Bihor, Brad, înspre Arieșeni. Am ales varianta numărul 2, prin Deva și prin Brad. Sunt câteva porțiuni acolo care se lucrează cu semafoare, dar nu am stat foarte mult și drumul este ok. Și acum să deschidem lista de obiective. Obiectivul numărul 1 este chiar locul unde ne-am cazat. Ne-am cazat în Vârtop, în detrimentul Arieșenului. Și bine am făcut, pentru că în Vârtop este o localitate foarte fain poziționată și un cadru natural cu priveliști deosebite. Am ales să stăm la pensiunea Piatra Grăitoare și ca urmare a comentariilor de pe Booking. Aici am găsit o familie deosebit de prietenoasă și de primitoare în persoana lui Lucian și lui Mirela. Îi salutăm și îi îmbrățișăm pe această cale. La pensiunea Piatra Grăitoare am ales să avem cu tot cu demi-pensiune, așa că toate lucrurile au fost foarte simple pentru noi în ceea ce privește mâncarea. Obiectivul numărul 2, cheile galbene. După postarea mea cu cheile nerei, am primit mai multe comentarii la filmuleț și unul din ele a fost de la Ștefan și m-am uitat pe filmările lui Ștefan și am văzut cheile galbene și mi-am propus să ajung și eu, mulțumită lui, în cheile galbene. Ca să ajungi la cheile galbene, mergi pe drum până la cantonul Simplic de la Lungșoara. Este asfaltat cea mai mare parte din el. De acolo cineva cu rea intenție sau cu o putere dată de el a pus o barieră din lemn și a închis drumul. Dar am trecut pe lângă cu mașinile și am intrat pe drum forestier și am mai mers încă vreo 3 km și ceva până la intrarea în chei. Cheile galbene sunt spectaculoase, un pic mai dificil decât ce am cunoscut până acum, pentru că priza pe care o făceai între mână și picior, ca distanța, era mai mare decât înălțimea la fetele noastre și atunci ne-am cam chinuit un pic cu ele, dar am trecut fără să avem nicio neplăcere. Mai este o porțiune un pic mai dificilă pe traseu, pe care o urci și treci printr-un fel de stâncă și o cobori, dar ne-am descurcat și am trecut fără nicio problemă. Obiectivul numărul 3, Cascada Evantai. Cheile galbene se termină cu Cascada Evantai. Este o cascadă
cumva foarte interesantă, se formează dintr-un râu care trece prin stâncă. Am reușit să parcurgem și cumva peștera aia prin care trece râul Galbenă, se formează cascada Evantai. Obiectivul numărul 4, izbucul Galbenei. Noi de la cascadă am continuat, puteam să ne întoarcem prin cheie și să le mai facem încă o dată sau să mai mergem încă un pic pe cursul râului Galbenei să vedem de unde se formează râul. Și am ajuns la izbucul Galbenei. Izbucul este locul de unde iasă apa din stâncă. De la izbucul Galbenei noi am urcat și am ajuns la două puncte de belvedere, undeva deasupra cascadei, și de acolo am coborât prin Poiana Florilor. Acum n-am văzut nicio floare acolo, dar sună foarte frumos și prin Poiana Florilor am ajuns în drumul forestier care ducea înapoi spre mașinile noastre. Obiectivul numărul 5, peștera de la Scărișoara. Se poate merge liniștit până sus pentru că este asfaltat și nu ai nicio problemă. De la parcare am mai mers încă vreo 10 minute până la poarta peșterii. Acolo la poartă am așteptat, cred că o jumătate de oră, pentru că era deja pe traseu un grup cu ghidul respectiv. Marele bloc de gheață. Am continuat spre obiectivul numărul 6, Poiana Călineasa. De la peșteră și până la Poiana Călineasa sunt 10 km, dar foarte fain, asfaltați, fără nicio problemă și niște cadre deosebite. De la Poiana Călineasa ne-am întors puțin 4 km și în loc să o luăm la dreapta spre peștera Scărișoara, am luat-o spre stânga, spre obiectivul numărul 7, cheile Ordâncușei și peștera Poarta lui Ionete.
Poți să faci chei liniștit atât din mașină cât și un pic pe jos ca să te poți bucura acolo de priveliște. When it crashes down around here, exhale with a fire in your lungs. Well, you know we're all around you. The weight of 1,000 songs in waves. Time has only just begun. La peșteră nu am mai intrat. Am fost acum 5 ani, este o peșteră cu o intrare foarte mare, dar se vizează foarte puțin pentru că este o colonie de lilieci care nu agrează turiștii, vor să se odihnească și atunci nu am vizitat decât partea de Obiectivul numărul 8, peștera Ghețarul de la Vârtop. Nu am ajuns de data asta să vedem peștera Ghețarul de la Vârtop, dar acum 5 ani de zile am văzut-o și vă recomand din tot sufletul. Din punctul meu de vedere este una din cele mai frumoase peșteri pe care le-am văzut eu la noi în țară. Days of a brand new start in perfect time and measure, grace and a golden heart, how we've thrown our arms around you. Saints in an endless sky. Obiectivul numărul 9, cascada de la Vârciorog. N-am ajuns de data asta să vedem cascada de la Vârciorog, dar vă recomand să o aveți în program dacă ajungeți în zonă. Înainte de Ariașeni este un drum care merge spre cascadă. Noi am lăsat mașina la ieșire din drumul principal și am mers pe jos data trecută, dus întors, cam 7 km. Ne-am avut noroc pentru că s-a atașat un cățel de noi, botezat de către Maia Griveci, și au avut ce împărți amândoi din dulciuri și din biscuiți. Obiectivul numărul 10 este cascada Pișoaia. Înainte de Câmpeni se face un drum spre dreapta, spre Avramiancu, localitatea Avramiancu, și acolo undeva este cascada Pișoaia și dealul cu Melci. La ieșirea de la cascadă spre drumul principal este un deal, dealul cu Melci. Prima dată când ne-am dus, am trecut și am întrebat: domnule, unde e dealul cu Melci? Păi ați trecut, ne-am întors și pe iar ați trecut. Un fosilifer cu gasteropode reprezentativ pentru faciensul recifal. Dragii mei, astea sunt cele 10 obiective pe care vi le recomand să le vizitați dacă ajungeți în Apuseni. Sunt mult mai multe, sunt și mai frumoase decât astea, dar n-ai cum să le faci într-un weekend. Și vreau să spun că a fost cea mai frumoasă zi a mea de când am oaspeți în pensiune să mă duc cu ei pe traseu. Cea mai frumoasă zi a mea. Fără să exagerez, fără niciun fel de... Sper că v-am deschis apetitul de drumeție, sper că ați văzut lucruri frumoase. Dacă v-a plăcut, dați un like, împărtășiți cu prietenii voștri link-ul, poate și ei sunt dornici să meargă la munte și să se recreeze. Și nu uitați să vă abonați pentru că urmează și alte filmări faine.
Vă doresc zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau, pa!